Bună frumoasele mele, am revenit cu un nou clip și astăzi o să vă prezint unboxing Oriflame a campaniei 3. După cum puteți observa și din cutie, acesta a fost catalogul din care am plasat comanda. Mi-am setat și aici obiectivul, campania aceasta vreau să ajung manager Oriflame. A fost un catalog plin cu oferte, iar vedeta acestui catalog a fost parfumul Infinita, la care aveați o super ofertă, o să vă zic mai încolo, și pe spate crema de corp la doar 13 lei, mai ieftină de 20 de lei nu a fost niciodată, așa că eu zic să profitați de această ofertă. Aici avem loialitatea. Oriflame, pe lângă cadourile și reducerile pe care le face consultanților, mai oferă și programe de loialitate pentru clienții care sunt fideli, adică care pun comandă în fiecare lună. De data aceasta avem două loialități. Loialitatea mică, care începe acum în campania 3 și se termină în campania 4. Trebuie să plasați comandă în valoare de minim 200 de lei campania aceasta și campania 4, iar în campania 5 veți primi acest parfum Love Potion la doar 15 lei, valoarea lui fiind de 105 lei. Deci eu zic că se merită acest parfum, ori vi-l lăsați vouă, ori îl vindeți. Iar loialitatea mare, pe care am și vânat-o deja, să zic așa, eu zic că este o ofertă de neratat. Dacă plasați comandă de minim 450 de lei preț de catalog în campania 3, 4, 5 și 6, primiți acest fier de călcat de la Russell Hobbs la doar 25 de lei și puteți să vă alegeți orice nuanță doriți voi. Eu vreau acesta roz. Voi ce alegeți? Dacă doriți și voi aceste premii, vă rog să-mi scrieți în privat sau aici și o să vă ajut cu mare drag. Prețul acestui fier de călcat este de 200 de lei și voi îl primiți cu doar 25 de lei. Factura, care nu cred că vă interesează. Aici am desfăcut noul catalog a campaniei 4, care o să aibă o super lansare și anume fondul de ten Everlasting Sink. Am filmat un review la un first impression la acest fond de ten și o să postez prima dată unboxing-ul și apoi videoul cu fondul de ten, pardon. Flyerul, dacă vreți răsfoire să-mi spuneți. Și aici avem produsele. După cum puteți observa, vedeta acestui unboxing este crema de corp de la Giordani Gold Essența. Am avut 10 pe comandă. Acesta poate fi ușor folosit ca și mărțișor. Puneți în jurul capacului un mărțișor sau un fir de ață roșu și un fir de ață roșie, pardon, și oferiți un mărțișor. Eu zic că este super această idee. O să le scot cum îmi vine așa, ca să vedeți că am avut 10 pe comandă. Am lăudat așa de mult această cremă și am văzut că am avut multe doritoare. Am rămas puțin fără cuvinte, că am avut așa multe pe comandă și mai trebuie să pun o comandă de încă 10 pentru că fosta mea învățătoare o să ofere mămicilor câte un mărțișor și costă doar 13 lei. Tot pe comandă am avut 6 ape de parfum Miss Giordani, a fost la o ofertă de neratat, doar 45 de lei. Una deja am dat-o pentru că a fost o clientă, mi-a scris de când am plasat comanda, când ajunge și am rămas cu 5, trebuie să le duc la fete. 2, 3, 4, 5 și al 6-lea l-am dat. Altă cremă Giordani, altă cremă Giordani. Am avut această apă de parfum Infinita pe comandă.
Dacă achiziționați 2 ape de parfum, vă venea cu doar 39,99 fiecare. Dacă cumpărați 2, prețul în catalog este de 60 de lei, iar cu 40% reducere, cât credeți că am dat pe ea? 23 de lei. Da, ați auzit bine, cu 40% reducere, doar 23 de lei. A doua, sunt foarte curioasă de acest parfum, o să mi-l cumpăr și eu. Tot pe comandă am avut această apă de parfum pentru bărbați, Mr. Giordani, la fel, miroase foarte bine și această apă de parfum este la ofertă de neratat, doar 45 de lei. Un parfum foarte persistent, miroase foarte bine și recomand tuturor damelor să le cumpere soților sau fetelor iubiților. Tot pe comandă am avut și acest parfum, Be The Legend. A fost set, 50 de lei și venea și primiați cadou acest deodorant la 50 de mililitri, deci un set, 50 de lei, 49,99. Dacă greșesc, îmi cer scuze. Eu zic că poate fi ușor făcut cadou. Tot pe comandă am avut și acest parfum Loved Up de la Feel Good, 50 de mililitri, a fost la 35 de lei. Vedeți împrăștiate produsele pentru că este a 3-a oară când încerc să filmez. Majoritatea produselor sunt pe comandă, eu am doar 2 produse pe comandă. Acest săpun de la Sparkling Love cu doar 3 lei, 3 sau 4 lei este în catalog. Am mai pus o comandă și mi-am mai pus vreo 10 pentru că vreau să le fac cadou de mărțișor. O să pun aici în jurul săpunelului un fir roșu sau un mărțișor și o să-l ofer cadou. Mi se pare foarte fain așa. Eu mi-am comandat această mască de față de la Novage, este din aceeași sheet mask, așa după cum puteți observa. Mie îmi plac foarte mult măștile de tip șervețel și am zis să o încerc și pe asta de la Novage pentru că este doar 10 lei și produsele Novage sunt printre cele mai bune din catalog. Și am zis că dacă tot este la ofertă să o încerc și îmi pare rău că nu mi-am luat mai multe pentru că dintr-o mască nu să-mi pot da seama. Eu mi-am comandat acest rimel pentru sprâncene de la Diwan în nuanța medium brown pentru că l-am testat pe cel de la Giordani, l-am folosit foarte mult timp, dar nu știu de ce nu mai apare în catalog. Dacă știți careva dintre voi să-mi spuneți sau dacă mai apare. Acesta l-am încercat și nu prea îmi place, sincer. Urmează să-l mai testez și o să vă țin la curent. Dar dacă știți ceva despre cel de la Giordani să-mi spuneți. Și pe comandă am avut încă unul în aceeași nuanță. Tot pe comandă am avut acest spray de corp de la North for Men Power la 100 de mililitri, parcă 20 de lei a costat. 3 rujuri am avut pe comandă din gama On Color, în nuanța, 2 în nuanța nude beige și unul în nuanța, unul în nuanța nude beige, unul în nuanța blush rose și soft peach. Sunt pe comandă, dar sunt ale viitoarei mele nașe, așa că pot să le deschid. Cu siguranță nu se va supăra pe mine. Deci acesta este soft peach. Foarte drăguță nuanța. Îmi pare rău că nu mi-am cumpărat și eu. Sunt niște rujuri mate. Acesta este blush rose. Foarte drăguță nuanța. Așa rău îmi pare că nu pot să fac swatch-uri. Și acesta este nude beige. Foarte drăguță nuanța. Purtabilă de zi.
în orice moment, pardon. Pe comandă am mai avut seturi din acestea formate din 3 produse, un creion de ochi de la Diwan, un corector Illu Skin Concealer și un rimel Wonderlash XXL mascara. Toate aceste 3 produse doar 20 de lei. Da, ați auzit bine. 20 de lei și poate fi făcut și acesta cadou de mărțișor sau de 8 martie, doar 20 de lei. Îl pui într-o plăsuță de cadou și 3 produse 20 de lei. În cazul în care doar un rimel este 15 lei. Încă un set. Aici a fost noul kit de lansare, produsele ce se vor lansa în campania următoare. Codul acestui kit este 133705. Aici am noul fond de ten, despre care v-am zis, Everlasting Sing. Ceea ce îmi place foarte mult la el este că are SPF 30. Sunt foarte curioasă de el, mai vreau să-l testez și o să vă țin la curent. Deci el o să coste 35 de lei și acum luați kitul cu 45 de lei și cu 40% reducere până în 30 de lei. Se va lansa noua gamă Essential cu vitamina E și ulei de canola. O să avem o nouă cremă de corp. Când văd că scrie pe ea mai multe întrebuințări, mă gândesc la altceva. Și un balsam de buze. Acest kit a mai venit însoțit de mostre de cremă, 5 de parfum și 5 cataloage. Aici am mai avut niște rujuri și am mai avut niște mostre de la noul fond de ten, dar le-am dat deja spre testare. Dacă m-ați urmărit până la final, am și eu o mică surpriză pentru voi. Vreau să testați și voi noile produse ce se vor lansa, așa că vă ofer cadou aceste 2 produse. Tot ce trebuie să faceți este să-mi dați un like, să vă abonați la canalul meu de YouTube și să dați un share pe Facebook ca să vadă și prietenele voastre. Oricum vă mai las în bara cu descrieri detaliile. Sper că v-a plăcut acest clip, nu uitați să vă abonați, să dați un like și să-mi spuneți voi ce v-ați comandat din această campanie. Vă pup, nu uitați să mă urmăriți și pe celelalte rețele de socializare, pe Facebook, Instagram. Vă pup, pa, pa!